Salutare, doamna mea, eu sunt Nick, bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Da, este legat de Minecraft, în special, adică seria se va numi Questul lui Nick și questul este de a avea armură full netherite înțeantată, de a bate dragonul și de a avea un beacon full. Nu contează iron, diamond, emerald sau netherite. Să fie beacon full, asta contează. Și voi merge să spargem niște lemn, dar acesta este doar un voiceover, deoarece gameplay-ul l-am filmat înainte și nu prea pot să filmez și cu voce și cu gameplay și va trebui de acum să fac niște voiceover-uri. Deci, da. Aici puteți vedea cum sparg lemnul ca un campion adevărat, ceea ce nu sunt. Aici am craftat un crafting table pentru a crafta un pickaxe, pentru a putea și, un pickaxe și un topor, pentru a putea lua mai mult lemn și cobblestone, ca să-mi dau upgrade la unelte. Și da, deocamdată decât atâta se întâmplă, deci ce aș putea să zic? Ne vedem când găsim ceva interesant. Am revenit și dacă vedeți acest videoclip, v-aș ruga foarte mult să dați un subscribe, m-ar ajuta foarte mult și ar însemna totul pentru mine. Vă mulțumesc! Deci am cam terminat de tăiat majoritatea copacilor și videoclipul aproape se termină, deci aș dori să vă repet încă o dată să dați un subscribe și pa, pa!